ați venit, dragilor, din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună de vară, luna lui iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, ca de fiecare dată vreau să le transmit mulțumirile mele din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici, care mă susțineți prin comentarii frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, abonați-vă, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, nu faceți rabat de la folosirea instrumentelor puse la dispoziție de către YouTube. Like, comentarii, hype, super like sunt instrumente prin care voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, suntem la începutul verii, suntem în prima lună de vară, luna iunie. Am zis să vă spicuiesc așa foarte puțin, ca să nu vă plictisesc, nu vă dau nici date tehnice, în ce planetă, unde se află. Am făcut așa ca un fel de concluzie, dar totuși să vedem și din punct de vedere astrologic cum stăm în această primă lună de vară, când pe 21 iunie avem și intrăm în solstițiu de vară, odată cu intrarea în zodia Rac. Așa că, dragilor, luna iunie din acest an nu va fi o lună liniștită de niciun fel. Lucrurile se vor mișca foarte mult, de multe ori în ritmuri diferite, în direcții diferite și chiar încă din prima parte pot apărea destul de multe discuții, schimbări, informații, schimbări de direcție. Și asta e ca și cum parcă toată lumea încearcă să-și găsească o cale, încearcă să înțeleagă încotro ne îndreptăm. Mijlocul lunii lucrurile se mută de pe partea asta globală un pic mai personal și apare nevoia de siguranță, apar emoții, apar situații care să ne fac să ne întrebăm mult mai clar și mult mai bine de fapt ce avem nevoie cu adevărat în viața noastră, ce este ceea ce nouă ne lipsește. Mai departe, sfârșitul lunii lucrurile parcă încep să se adune așa și devin mult mai serioase, lucru care aduce concluzii, decizii, momente în care lucrurile nu se mai pot amâna, deciziile nu se mai pot amâna, situațiile nu se mai pot amâna. Așa că, per total, luna iunie este o lună în care oamenii trec de la confuzie la claritate și de la stai că să ne mai gândim, stai să mai vedem ce mai facem. Nu mai există acest lucru, trebuie luat decizii reale, ferme. O lună care practic ne împinge, vrem, nu vrem, să ne reașezăm viața puțin câte puțin, pas cu pas. Ce este foarte important și aici chiar vreau să scot un pic în evidență. Pe 30 iunie Jupiter va intra în Leu. Leu, ca și voi și încă alte două zodii, Taur și Vărsător, sunt zodii fixe. Involuntar, intrarea lui Jupiter în Leu vă va afecta și pe voi, într-o oarecare măsură. De ce? Pentru că sfârșitul lui iunie pentru voi va fi o energie care vă împinge să ieșiți din zona de confort, să vă redefiniți felul în care vă exprimați, în care vă poziționați propria voastră viață. Așa că, ca și frază de final, aș spune, iunie este o lună în care lucrurile nu mai pot rămâne la fel. Se clarifică direcții, se schimbă perspective și chiar dacă acest proces poate părea foarte intens și câteodată poate să ne ducă în situații de confuzie pe alocuri, ajungem cu toții mai aproape de un anumit adevăr, de adevărul fiecăruia. Da?
și sunt decizii pe care voi nu le mai puteți evita. În ceea ce privește strict pe voi, dragilor din Scorpion, este o lună destul de intensă, mai mult în interiorul vostru decât în exterior. Voi vă veți da seama de lucruri foarte profunde. Veți avea parte de emoții foarte puternice și de situații în care veți vedea mult mai clar ce trebuie schimbat în viața voastră. Este o perioadă, aș spune, de transformare la nivel personal. Pe partea muncii pot să apară, nu știu, schimbări de direcție sau situații care să vă oblige să vă adaptați foarte rapid. Nu este o lună ușoară când vorbim de partea asta a muncii, dar este una care pe voi vă ajută să înțelegeți mai bine unde merită să investiți energie și unde nu. Pe de altă parte, partea banilor, o perioadă în care voi trebuie să fiți un pic atenți la controlul bănuților, al resurselor, cum de-al minte și la cheltuielile care pot apărea. Sunt situații pe partea financiară care o să vă facă să vă reorganizați bugetul sau să luați decizii mult mai atent când e vorba de controlul veniturilor, al cheltuielilor. Oricum, veți lua decizii mult mai serioase, mult mai ferme când e vorba de bani. Pe partea relației apare această nevoie intensă, această dorință ca lucrurile să fie cât mai clare, cât mai limpezi. Este o perioadă în care, cum să spun eu, polurile sunt foarte opuse. De ce? Pentru că puteți să luați, cum să spun eu, o perioadă în care se pot adânci legătura dintre voi sau din contră. Pot ieși la suprafață tot felul de tensiuni ascunse și cert este că nu mai merge nimic care este superficial. Asta este clar. Cei care sunteți singuri apar atracții foarte puternice sau chiar conexiuni cu o anumită încărcătură emoțională pentru voi, destul de mare, și voi puteți simți că anumite persoane chiar vă ating foarte profund. Și dar știți cum e cu energia asta puternică, lucrurile pot fi la fel de intense cum la fel de imprevizibile, se și pot schimba. Așa că, dragilor, să știți că nu sunteți singura zodie, cel puțin până acum, trebuie să vă mărturisesc acest lucru, toate zodiile se simte această energie de așa nu mai merge, plecând de la berbec până la voi inclusiv. Acum o să vedem ce ne spun și cărțile, dar este, așa cum v-am mai spus, o lună în care energia va umbla, să spunem așa, va fi foarte puternică și va umbla pe multe direcții. Haideți să vedem acum ce ne spun și cărțile. Și avem o dezamăgire din partea unui prieten, prietenă sau iubit, iubită. Cineva vă va dezamăgi. Poate că a mințit cu ceva. Cea de-a doua săptămână, o stare de teamă, de griji, de situații tensionate, cineva vă dă această, ori o situație, ori cineva care vă dă această stare de grijă în a doua săptămână. Dar se pare că a treia săptămână vine cu o poziție de autoritate. Asta îmi dă de înțeles că veți trece cu bine peste această stare de tensiune, care, mare atenție, oracolul frunzelor de ceai îmi prezintă decât cam ce este important pe fiecare săptămână a lunii iunie. Da? Că pe ce domeniu asta voi trebuie să adaptați. Pentru că aici, de exemplu, poate să fie o teamă vis-a-vis de locul de muncă, o teamă vis-a-vis de relație, o teamă vis-a-vis de bani. Poate să fie oriunde. Da? Ce este în evidență, să avem așa o imagine pe ansamblu. Cea de-a patra săptămână, trebuie să aveți grijă
e posibil să apară neșansa de a pierde ceva material. Dacă nu aveți grijă, mare atenție, dacă nu aveți grijă pe partea bănuților, uite aici, de exemplu, ne spune clar, voi puteți avea o pierdere materială. Haideți să vedem. Este o lună foarte provocatoare și, cum am mai spus, nu doar la voi. Până acum, cel puțin la toate zodiile. Haideți să vedem energia voastră generală. Oricum o să vedem ce vine pe parcurs la lecturile săptămânale. Călătorie. Energia voastră este una în care, aș zice, știți, a făcut și băiatul meu cel mare când era cel mai tânăr, acel parcurs, da? Când sar și fac tot felul de jumboșlucuri și se mișcă, e o permanență mișcare. E cam așa energia asta voastră, un soi de parcurs ăsta important, pentru că există o schimbare, că este pe partea voastră internă, că este la exterior, că este un proiect de viață, că este o nouă direcție, că este o etapă de explorare și de expansiune, în care voi vă îndreptați către ceva, că e ceva nou, că e ceva necunoscut. Este important ca voi, se pare, să vă clarificați mult mai bine direcția, intenția, să vă planificați mult mai bine, trebuie să acceptați că sunt lucruri care vin imprevizibil și să vă adaptați lor. Cu de-alminteri, e o călătorie, de fapt, este călătoria vieții, în care de multe ori nu este importantă destinația, ci este important cum ajungi până la acea destinație. Este vorba de experiență de viață, de o creștere care voi sunteți conștienți că vine pe parcurs. Și ideea asta de a conștientiza că fiecare experiență include la rândul său necunoscutul. Și eu știu că, vedeți voi fiind și o zodie fixă, așa cum am mai spus, la fel ca și Taurul și Vărsătorul și Leul implicit, pentru voi schimbarea, nu că nu face parte din viața voastră, dar schimbările astea bruște sunt oarecum mai greu de digerat. Dar asta este călătoria vieții. Și se pare că voi mergeți cu această energie în care sunteți conștienți că c'est la vie, da? Așa e viața. Cu bune, cu rele, în ea înglobăm de toate, inclusiv necunoscutul. Poate că, vedeți voi, și această grijă, și această teamă poate să vină din ceva imprevizibil, din ceva la care nu știi exact cum se va termina. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Bun. Partea profesională. Două arcane majore. Avem justiția, zodia balanță, îndrăgostiții, zodia gemeni, de zodii de aer și un 5 de cupe. Dragilor, se pare că voi cu 5 de cupe sunteți destul de necăjiți, supărați, dezamăgiți, ceva care vouă nu prea v-a ieșit, că a fost un proiect, că nu vi s-au recunoscut, sau nu vi s-a recunoscut munca, că ați avut poate vreun conflict, că pur și simplu sentimentul ăsta că, doamne, am investit mult și parcă nu primesc pe măsura muncii mele.
ce este cel mai important din ce văd eu aici? Faptul că voi vă focusați foarte mult pe negativ și vă demotivați. De ce? Pentru că, din câte văd eu, totuși, justiția schimbă cumva energia și spune așa, știi, lucrurile trebuie analizate mult mai obiectiv, mai logic, mai rațional, pentru că apar niște consecințe. Trebuie luată la un moment dat o decizie corectă. Ceva trebuie să se echilibreze legat de muncă. Că poate vin niște acte, vin niște contracte, vin niște discuții oficiale, vin niște evaluări. Da? Apare această nevoie de a privi situația cumva fără niciun fel de emoție în exces. De asemenea, îndrăgostiții, e vorba de o alegere, e vorba de o direcție, de un parteneriat, de o decizie importantă. Chiar dacă voi treceți printr-o dezamăgire sau o stare de nemulțumire profesională, să știți că veți fi obligați să vedeți un adevăr și să faceți o alegere importantă pentru viitorul vostru. Orică nu mai continuați sub aceeași formulă, orică va trebui să alegeți între două direcții, două locuri, două joburi, două colaborări. E o alegere sau ceea ce voi alegeți în această lună are consecințe pe termen lung. Că semnați un contract, că alegeți o colaborare, că vă împăcați, să zicem așa, poate profesional. Eu aș spune doar că 5-ul ăsta de cupe e decât starea voastră de spirit și nimic mai mult. Pentru că celelalte două cărți le clarifică. Asta înseamnă că există direcție, voi trebuie să alegeți lucid și nu din frustrările voastre, din emoțiile voastre. Trebuie să fiți cât mai realiști, cât mai bazați pe rațiune și pe logică. Și cred că un lucru important, să nu vă focusați pe ce ați pierdut. Focusați-vă pe potențialul pe care puteți să-l aveți într-o manieră cât mai clară și cât mai rațională. Nu vă lăsați, cel puțin pe partea asta a muncii, purtați de nemulțumirile voastre sufletești. Cel puțin pe cariera profesională. Pe partea bănuților avem magicianul și un 10 de monede. Aici aș spune, dragilor, că voi chiar puteți să vă folosiți niște abilități, mai ales cei care vă ocupați, nu știu, poate de design grafic, fotografie, gătit, reparații. Dacă sunteți pe publicitate, da, să atrageți clienți, lucrurile astea pot să vă aducă niște venituri din idei creative. Vă vin idei creative pe care nu va fi ușor să le puneți pe piață, trebuie să vă spun, cu 7 ăsta de bâte, dar chiar puteți avea niște contracte cu firme mari care să vă aducă niște bani în plus. Pe de altă parte, acum nu toată lumea se ocupă cu așa ceva, dar abilitățile voastre vă pot ajuta să țineți în frâu situația economică, financiară, da? Să vă protejați, ca să spun așa, bănuții, și veți fi foarte atenți la ce cheltuiți, veți fi foarte atenți dacă trebuie să faceți niște negocieri pentru temiri ce contract financiar poate, sau să vă mențineți un anumit profit. E o luptă pe care o veți duce în așa fel încât voi să vă mențineți sau chiar să creșteți un anumit venit, un anumit câștig. Lucru care se va întâmpla cu acest 10 de monede, pentru că există o stabilitate. Voi aveți șansa în această lună iunie să vă stabiliți financiar pe termen lung și să aveți parte de un câștig care nu este temporar, este ceva stabil, o resursă stabilă. Acum, acești bani poate să vină bani, cash, da? Sau prin intermediul unor proprietăți sau bunuri stabile, da? Care chiar să vă poată ajuta să vă susțineți financiar, poate nu numai pe voi, cât și familia voastră, da?
că e o vreo moștenire, că e un sprijin foarte bun din partea familiei, de asemenea putem vorbi și de acest aspect. Pe partea relației, aveți un eveniment. Aveți un eveniment posibil în familie, care va duce la descoperirea unor lucruri interesante, care nu or să fie, să spunem, chiar așa de bine primite. Da. Cum am mai spus, e posibil ca la un eveniment important să fie un adevăr care să explodeze sau să se... niște tensiuni pe care voi poate le-ați acumulat să facă boom. Sau să schimbe formula, știi? Nu mai mergem ca până acum în relație. Trebuie să vă spun un aspect. Nu este neapărat mereu o despărțire definitivă. Dar, cu siguranță, ce înseamnă este că ceva nu mai poate fi susținut în aceeași formă, în același mod. Și aici vine acest cavaler de spade. E mai degrabă aș spune că va fi o ceartă posibil, o perioadă de criză, dar un adevăr pe care se spune foarte brusc. Și asta destabilizează cumva relația, dar cu acest cavaler de spade, nu știu zodiile de aer, dacă vă spun ceva, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Asta duce de fapt intensitate. Pot avea loc discuții aprinse, reacții impulsive, cineva care vine și spune tot. Discuții pe grabă, o tensiune verbală, o confruntare directă. Ori unul dintre voi nu se mai poate abține, nu mai ține pentru el, spune ceea ce simte, explodează ceva ce s-a acumulat în timp. Că e o conversație foarte aprinsă, foarte dură, care schimbă cumva dinamica relației, dar este ceva ce, cum să spun eu, cavalerul de spade este renumit pentru faptul că acționează imediat, nu are răbdare și chiar poate răni prin cuvinte. Da? Pentru că intră într-un conflict frontal. Asta nu înseamnă neapărat că vă despărțiți, dragilor. Asta înseamnă că efectiv se vor clarifica niște lucruri într-un mod mai brutal, că un adevăr va fi spus fără niciun fel de filtru, da? Că o tăcere se va rupe și că relația voastră intră într-o etapă unde nu se mai pot evita problemele. Ce este foarte interesant, că se pleacă de la acest 4 de bâte. Asta înseamnă că nu sunteți într-o conexiune, lăsăm la o parte evenimentul, nu sunteți într-o conexiune superficială. Voi aveți ceva stabil. Dar turnul vine și spune, știi, ceva trebuie să cadă, că e vorba de o iluzie, că e vorba de un mod toxic în care voi comunicați, că e vorba de o tensiune foarte ascunsă. Ceva este instabil în relația voastră care trebuie clarificată. E ca și cum mai spune, există și pasiune, dar există și tensiune. E genul ăla de relație în care ori spunem adevărul acum, ori totul explodează mai târziu. Mergem mai departe, haideți să vedem. Știți cum e viața unui scorpion? Ca un roman foileton. Bun, haideți să vedem. Pentru cei care sunteți singurei, avem un as de cupere, începuturi. Ia uite ce frumos. Ce frumos. Dacă la cei în cuplu e destul de multă agitație, la cei care sunteți singurei, să știți că voi chiar aveți posibilitatea unui nou început în dragoste. Zodia Vărsător, nu știu dacă vă spune ceva, sau zodiile de foc, Berbec, Leu sau Săgetător. Cert este că va fi pentru voi, nu știu dacă o energie tânără sau o energie cu suflet tânăr, ca să zic așa, cu atitudine jovială, tânără, juvenilă, așa.
De ce? Pentru că pe partea asta a relației, a celor care sunteți singuri, viața sentimentală, începeți să credeți din nou în dragoste, dragilor, după experiențe dificile. Chiar puteți întâlni persoane care să vă aducă liniște, care să vă aducă încredere, iar acest paj, încă o dată, pe lângă asul de cupe, îmi arată un nou început. Apare, cum să spun eu, apar mesaje romantice, apar atracție față de cineva. E cineva care își exprimă interesul față de voi și îl exprimă, ca să spun așa, într-un mod poate stângaci, dar care o să vă placă. Sunteți poate unii dintre voi cei care aveți poate lună Venus sau chiar ascendentul într-o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Voi sunteți mai deschiși, voi sunteți mai curioși, voi atrageți oameni noi prin energia, prin entuziasmul vostru, că sunt la evenimente sociale, la întâlniri neplanificate. E o lună în care voi explorați și învățați până la urmă cam ce fel de partener vi se potrivește. Dar din câte văd eu aici, este ca o dorință care devine realitate în această lună iunie. Haideți să vedem acum și care este mesajul spiritual pentru voi, dragilor, din Scorpion, luna iunie. Care este mesajul pentru dragii mei din Scorpion? Ia să vedem. Trebuie să știi foarte bine pe ce îți vei pune atenția în acest moment, în această perioadă. Trebuie să vă concentrați mult mai mult pe rezultatul pe care vi-l doriți, pentru că aveți totul în voi pentru a vă crea viața visurilor voastre, da? Nu încercați să nu vă mai îndoiți de voi, de puterea voastră, pentru că acum este momentul vostru și noi te susținem cumva, da? Noi suntem aici. Când spun noi, mă refer la partea spirituală, divinitate, univers, cine vreți voi. Cert este că este un mesaj foarte clar și concis. Trebuie să vă axați pe ceea ce vă doriți cu adevărat, să vă concentrați pe rezultat deja, nu pe ce nu aveți. În momentul în care spui nu am aia, nu, trebuie să spui voi obține cu tare lucru, voi reuși aici. Da? Contează foarte mult felul în care voi manifestați această energie și pe de altă parte aveți tot ceea ce, cum să spun eu, abilitățile necesare, aveți tot ce vă trebuie ca voi să obțineți acele lucruri la care visați. Și se pare că sunteți și susținuți, ca să spunem așa, din punct de vedere spiritual. Bun, dragii mei, cam acestea au fost în mare mesajele pentru voi luna iunie acestui an. Vom vedea ce vine la lecturile săptămânale, dar până atunci eu vă tare mulțumesc pentru prezența voastră la această lectură și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.